În timp ce la Cluj zeci de mii de tineri au dansat pe muzica unor artiști vestiți ai muzicii electronice, la Amara peste 1000 de oameni au vibrat pe ritmurile unor melodii celebre românești. Stațiunea din Bărăgan a găzduit ediția cu numărul 50 a celui mai longeviv festival de muzică ușoară din România. Concursul, organizat de Consiliul Județean Ialomița și Primăria Amara, s-a desfășurat în același timp cu Untold și, la fel ca aici, petrecerea a ținut 4 zile. În cea de-a treia zi de festival, pe scenă au urcat 11 concurenți în lupta pentru obținerea trofeului tinereții. Ialomița a fost reprezentată de Mălina Paraschiv și de Robert Ștefan Iosifescu. Ceilalți 9 concurenți au fost din Hunedoara, Neamț, București, Călăraș, Buzău și Prahova. Fiecare a interpretat câte 2 melodii în cadrul festivalului. Spune-mi cine, spune-mi cine, te-a furat de lângă mine. Că mă duce, mă-i ruga, înapoi să nu te dea, să nu-mi plângă toată viața. Sunt în felul meu un tip, un fel de Gerard Filip. Doar un invidios poate să spună că el nu prea seamănă cu mine. Diferența-i doar atât că, deși e mai urât, când apare într-un film eu fac odă la el, dar el nu face la mine. Măi busuioace, măi busuioace, deși le alege pe el mai frumoase. Fara mea, lumina mea și gloria.
misterioasa mea. Public s-au aflat și foarte mulți tineri fericiți că pot fi martorii unui eveniment cu o istorie atât de îndelungată. N-ai fi preferat să fii la Untold? Nu cred că aș prefera să fiu la Untold. Mai mult iubesc muzica românească decât muzica cea comercială. Cum ți se pare atmosfera de aici? E, să spunem așa, un Untold la Amara, dacă tot am pomenit de Untold. E o energie pozitivă și oamenii sunt dispuși să vină la orice oră pentru a asculta pe acești tineri foarte, nu știu, iubitori de muzica românească, să-i spunem așa. Iubesc foarte mult trofeul Tinereții Amara și Untold e de succes, dar într-adevăr e pentru zona aceea, mai potrivit. Care ar fi atul Amarei? Păi sunt de-ai noștri, suflete pereche, cântăreți, iubitori de frumos. Foarte frumos, foarte interesant. Îmi place. V-ați fi dorit să fiți la Cluj, la Antol? E foarte bine aici. Este la noi în Ialomița și este un spectacol minunat. La final, după evoluția candidaților, atmosfera a fost încinsă de Nico și Direcția 5. Publicul a cântat odată cu artiștii, iar amfiteatrul s-a umplut de mii de mâini ridicate spre cer. Trofeul Tinereții de la Amara a fost câștigat de-a lungul timpului de artiști renumiți precum Angela Ciochină, Mihaela Runceanu, Anca Țurcașiu sau Marina Scupra.